Secția prematuri activează pe 41 de paturi, dintre care 35 paturi pediatrice și 6 paturi post-terapie intensivă. Deci în cadrul secției prematuri sunt supravegheați, monitorizați copiii cu greutate mică, extrem de mică la naștere, dar în context că dispunem de terapie intensivă, deci sunt internați, monitorizați și copiii născuți la termen cu diferite probleme de sănătate până la vârsta de 28 de zile de viață. Proiect transfrontalier care noi am realizat cu partenerii noștri din Spitalul Județean de Urgență Vaslui este foarte important nu numai pentru Institutul Mamei și Copilului, dar și pentru tot sistemul medical din Republica Moldova. Scopul acestui proiect a fost îmbunătățirea șansei la viața nou-născutului de ambele părți ale trutului, prin schimburi de experiențe și achiziționarea de echipamente performante în ambele spitale. Proiectul nostru a avut 3 obiective de bază. Primul obiectiv de bază a fost îmbunătățirea infrastructurii blocului de prematuri a Institutului Mamei și a Copilului prin renovarea acestui bloc capital și asigurarea condițiilor de aflare atât a personalului medical cât și a mamelor cu acești copii prematuri și în cadrul tot acestui obiectiv sau acestei componente asigurarea cu echipament esențial pentru îngrijirea copiilor bolnavi, tot ce este necesar, incubatoare, lămpi de fototerapie, liniomate, mese de resuscitare. În cadrul acestui proiect am avut și proiecte soft, adică schimb de experiență dintre medici neonatologi, medici obstetricieni, ginecologi din Institutul Mamei și Copilului din Republica Moldova și Spitalul din Urgență din Vaslui. Asistente medicale, medici epidemiologi au avut posibilitatea să prezinte ultimele realizări care a avut și Spitalul din Vaslui și Institutul Mamei și Copilului. În contrapartidă, am mers și noi la Institutul Mamei și Copilului cu specialiști de obstetrică, ginecologie și neonatologie din cadrul spitalului, unde am avut un schimb de experiență la Institutul Mamei și Copilului. Am fost foarte impresionați de volumul de nașteri și de tratamente implementate acolo, pentru că vorbim de cea mai mare instituție medicală de profil din Republica Moldova. În contextul acestui proiect, de asemenea, a fost efectuat caravană, care deci, în sine a inclus 20 de ieșiri în teritoriu, deci cu discuții cu tinerile mămici sau cu viitoarele mămici la diferite teme destul de dificile pentru perioada neonatală. Deci inclusiv alimentația naturală a pacientului, îngrijirea copilului, îngrijirea umbilicului, care sunt hăinuțele adecvate, care este regimul termic adecvat pentru copii pe această perioadă. Datorită acestei caravane, deci au beneficiat practic 20 de localități de acea informație care pe viitor le-a fost mămicilor de folos. Mulțumim echipei care s-a ocupat de achiziționarea acestor echipamente absolut necesare pentru îngrijirea nou-născutului prematur în maternitate, dat fiind că nou-născutul prematur pierde foarte repede căldură și necesită metode cât mai bune pentru combaterea hipotermiei. Asisterea și pentru echipamentele de fototerapie, la fel necesare pentru tratamentul icterului de prematuritate, care se știe că este și mai precoce și mai intens și mai de lungă durată decât al nou-născutului la termen. Vă mulțumim! Credem și suntem convinși că cu acest proiect am salvat și vom salva în viitor multe vieți de noi născuți și vom face familii fericite acestor copii. Sincere mulțumiri a organizatorilor acestui proiect, colegilor, partenerilor noștri din România, din județul Vaslui, cu ajutorul căruia noi am realizat acest proiect și sperăm că pe viitor o să avem posibilitatea să intrăm în așa fel de proiecte.